Clientul meu, stăpânul meu. E o zicală valabilă de acum încolo și pentru bancherii din România. De ieri a intrat în vigoare ordonanța de urgență care elimină comisionul de rambursare anticipată în cazul creditelor cu dobândă variabilă și îl micșorează la 1% pe cel în cazul creditelor cu dobândă fixă. Ce înseamnă asta pentru noi, datornicii? Pe scurt, nu ne mai place banca la care avem credit, dăm bani înapoi fără penalizări și ne reorientăm frumușel spre o alta cu o ofertă mai avantajoasă, dacă așa considerăm. Alexandra Popa, consilier financiar, este invitata mea în această dimineață și vorbim despre aceste lucruri. Bună dimineața! Bună dimineața! Deci, cu alte cuvinte, e chiar așa de simplu cum am zis eu? Nu ne mai convine banca, ne mutăm și gata? Refinanțarea presupune practic aceeași procedură ca și acordarea unui credit nou. Practic, cu banii pe care obținem de la banca aleasă de noi în condiții mai avantajoase, rambursăm anticipat creditul pe care îl avem, la care plătim mai mult decât poate ne permite sau considerăm corect și rămânem cu rata la noua bancă, mai mică. Și putem face asta în situația în care s-a scos și acest comision, practic nici nu mai plătim și nu au altă metodă de a ne opri, nu? Una din piedicile principale care stătea în calea clienților care doreau refinanțarea era exact acest comision de rambursare anticipată, undeva la 5%, 4%. Dacă aveam 20.000 de euro datorie, banca îți spunea, ok, vrei să pleci? Bine, dar îmi plătești 5% din datorie. La 20.000 de euro înseamnă 1.000 de euro, să-i scoți din buzunar. Foarte mulți clienți renunțau să plece din acest motiv. Acum, la creditele cu dobândă variabilă, majoritatea creditelor de pe piață, în special credite de valori mari de casă, comisionul de rambursare anticipată este zero. Practic, vrem să plecăm de la bancă, nu avem nicio datorie în plus față de sold. Am înțeles. Această ordonanță de urgență, vă reamintesc, prevede așa că cei care aveți credite cu dobândă variabilă nu mai plătiți niciun fel de comision dacă vreți să vă schimbați banca, să refinanțați acest credit și să luați din altă parte. Zic bine, Alexandra, da? Exact. Iar cei care aveți un credit cu o dobândă fixă, veți plăti un comision de 1%, adică mult mai puțin decât era până acum. Ok, niște măsuri foarte bune, cel puțin Maxim în aparență. 1%. Ce mai prevede această ordonanță? În primul rând, aduce foarte multă transparență clienților, tuturor clienților, pentru că băncile nu vor mai avea voie să introducă pe parcursul derulării creditului noi comisioane, cum s-a întâmplat în trecut. Dobânda nu va mai varia după bunul plac al băncii, ci va fi strict legată de un indice transparent din piață, verificabil de absolut oricine, astfel încât clienții vor ști automat cum variază va fluctua, dobânda lor, nu? Iar marja de dobândă peste acest indice verificabil rămâne fixă pe toată perioada creditului, iar băncile nu vor mai putea introduce decât un număr limitat de comisioane la începutul creditului, nu vom mai avea denumiri comisioane de risc, comisioane de rezervă, comisioane, tot felul de comisioane, ci doar de administrare credit, de acordare, eventual comisioane de rambursare anticipată, unde este cazul, și eventuale penalități. Și cel de întocmirea dosarului și acordarea creditului se acordă doar dacă îți acordă creditul, nu? Deci te poți duce cu un dosar, dacă te refuză, nu mai plătești acel comision, că se plăteau o grămadă de bani. Erau bănci care percepeau comisioane de analiză a dosarului, care trebuia plătit de client, chiar dacă nu obținea finanțarea. Și erau în unele cazuri chiar sute de lei pe care clienții trebuiau să le scoată din buzunar, chiar dacă în final nu obținea nimic. Banii. Am înțeles. Aș vrea să ne uităm puțin și pe partea cealaltă. Clientul chiar poate să renunțe la contractul cu banca lui în decurs de 14 zile fără să dea niciun fel de motiv? Este ca în cazul în care achiziționăm un bun, nu ne mai convine, avem la dispoziție un termen legal în care putem să-l returnăm, ni se dau banii înapoi. La fel și la credite. Am achiziționat acest serviciu, nu ne mai place, găsim o ofertă mai bună în 14 zile, ne dăm seama că, citind contractul, sunt anumite clauze pe care nu ne convin, putem să mergem înapoi la bancă, notificăm instituția financiară, le spunem că nu mai dorim respectivul împrumut și fără penalizări, fără a plăti niciun comision, suntem retrași din respectiva obligație. Asta se aplică pentru toți clienții, pentru toate felurile de clienți, și vechi, și noi, sau... Noua ordonanță, aici protecția consumatorului a fost foarte aproape de clienți, pentru că nu a vrut să facă nicio diferențiere între clienții noi, clienții vechi, cei cu credite ipotecare, cei cu credite fără ipotecă. Aici toată lumea este egală, toți clienții au aceleași drepturi. De aceea, prevederile se vor aplica inclusiv clienților care au credite în derulare, iar aceștia vor trebui să se ducă la bancă sau banca să îi cheme și să semneze. Se vor reface contractele, bănuiesc, în se următoarea perioadă. vor semna acte adiționale și mare atenție, aici protecția consumatorului iarăși a fost foarte atentă și a avertizat nu cumva băncile să introducă în respectivele acte adiționale, ei au numit șopârle, diverse clauze prin care, clienții semnau mai mult decât
Este cazul și acceptau mai mult decât... Sincer, din ce-mi povestești, parcă s-a făcut un pic așa lumină în toată nebunia asta cu băncile din România, care era o nebuloasă la un moment dat, acum vreo 2 ani, habar n-aveai ce semnai și ce credite luai. Și vorbeam despre refinanțare pentru că aici ne avantajează. Dar vreau să te întreb ce se întâmplă, de exemplu, hai să facem așa o comparație. Ce se întâmplă la un credit de 60.000 de euro, să zicem? Refinanțarea este chiar o soluție bună sau care ar fi cea mai bună variantă de refinanțare? Pentru că te poți gândi cu acest comision și cu această ordonanță să refinanțezi, dar poate că nu e cea mai bună soluție. Nu cred că ar fi de acord clienții care acum plătesc rate lunare foarte mari, care își văd veniturile diminuate, care cursul a crescut și atunci efortul lor lunar este foarte mare și se uită în piață și văd că băncile acum, chiar și banca la care ei au credit, vin cu oferte noi cu 3-4 puncte procentuale mai reduse. Își dau seama că ar putea plăti chiar sute de euro mai puțin pe lună. Exact. Oamenii aleargă după acum, în perioada asta în care nu te mai poți baza foarte tare pe serviciu, mă rog, sunt o grămadă de probleme, fiecare dintre noi le avem, oamenii aleargă după o rată cât mai mică. Dar este asta o ofertă bună de refinanțare sau trebuie să te gândești cu duș și întors? Trebuie să ne uităm la costul total al creditului și anume dobânda anuală efectivă. Bineînțeles, băncile vor încerca să vină cu oferte bune acum, cu o rată mai mică. În continuare există credite cu dobândă fixă pe primul an, variabilă după aia, clienții trebuie să fie foarte atenți, însă să nu uităm că refinanțarea se poate face numai o dată pe perioada de luare a creditului, se poate face de mai multe ori. Deci în momentul în care noi avem acum o dobândă cu 3 puncte mai mare decât oferta în piață, nu este normal. Și dacă putem să ne refinanțăm, e cazul să mergem să ne refinanțăm. Iar sunt bănci care, de ieri începând, au venit cu promoții, au eliminat comisioanele de acordare la credit, astfel încât clienții să poată face această trecere de la o bancă la alta mult mai ușor. Deci, cu alte cuvinte, trebuie să te gândești foarte bine și când faci o refinanțare, în momentul de față, ar merita doar pentru creditele pe care le-ai luat cu dobândă mai mare în trecut, nu? Pentru creditele pentru care acum plătim mai mult, pentru că am luat credite cu dobândă mică în trecut, poate la momentul acordării, ulterior banca, pentru că nu era nicio formulă trecută în contract, a început să o crească, fără nicio explicație. Acum clienții se văd în postura în care plătesc foarte mult. Într-adevăr, s-ar putea unele din aceste bănci și s-a presupus că vor crește costurile, s-ar putea ca unele din aceste bănci tocmai să scadă costurile clienților pentru a nu-i pierde. Și atunci, în momentul în care dorim să ne mutăm de la bancă, poate ar trebui inițial să mergem la banca la care avem creditul și să cerem o scădere a dobânzii, să vedem cu ce contraofertă vine. Pentru că acum s-ar putea să ne piardă mult mai ușor. Deci, cu alte cuvinte, până să te apuci să te muți și să refinanțezi la o altă bancă, poate ar fi cazul să mergi și la banca la care ai credit și să încerci, pentru că poți să-ți facă o grămadă de oferte. Da. Ok, sună foarte bine această ordonanță, dar până la urmă cât costă această refinanțare? Hai să ne gândim, nu știu, concret, pe un credit de 50.000 de euro. Știu că ați făcut niște calcule. În momentul de față, să spun așa, refinanțarea unui credit ipotecar, dobânda anuală efectivă la euro începe undeva de la 6,50%. Ajunge în piață, ofertele ajung cam peste 10% dobânda anuală efectivă. Pentru clienții vechi, clienții care au deja credite în sold, costurile sunt mult mai mari și atunci, în momentul în care avem un cost de 12-13% pe an la euro și avem oferte în piață cu 6,5%, este destul de evident ce o să facă foarte mulți clienți. Bineînțeles. Vorbeam și aveam și un material mai devreme în care spuneam că și băncile vor începe să plătească un anumit impozit pe profit. De acum încolo s-a recalculat acest impozit pe profit. Crezi că vom ajunge să-l plătim tot noi, așa cum spuneam eu? Urmează să vedem exact ce impozit va fi și cum va fi aplicat și cât de mult va aterna. Am uitat să întreb un lucru foarte important vis-a-vis de această ordonanță. Se aplică și celor care au leasing? Și celor care au contracte de leasing financiar. Am înțeles, asta era foarte important de știut. Mulțumesc frumos pentru că ai fost alături de mine. A fost Alexandra Pop, consilier financiar. Ne-a povestit care este treaba cu aceste modificări legislative într-o ordonanță de urgență care ne modifică acea mișorare de rambursare anticipată, acel comision de rambursare anticipată și chiar le elimină în unele cazuri. Încă o dată mulțumesc, Alexandra, pentru prezența în platou și pentru informații.